Victorie parțială pentru Călin Georgescu, dragii mei. Astăzi s-a dat decizia anulării, scoaterii din proces a unui număr de declarații luate ilegal în accepțiunea judecătorului, a părților din dosar și, de asemenea, a eliminării unor materiale pe suport optic depuse la dosar. Este o victorie de etapă. Din acest moment, în 5 zile, procuratura trebuie să decidă dacă, după eliminarea acestor probe, mai susține trimiterea dosarului în judecată sau întoarcerea sa la parchet. Repet, mai avem 5 zile până aflăm ce va face parchetul. Este o primă victorie parțială, o jumătate de victorie, a spune. În opinia mea, acest proces este abuziv și politic nici n-ar trebui să existe. Ca de obicei, aurelian.ro/petiții